Mr. Laur, Yes! Magnum Magnum. a fost la tine cu rezistența de 0,6 și noi ne plângeam în recenzia la faimoasa, nu știu cum să zic, narghilea de la Aspire, că nu avem rezistența de 0,25, corect? Da. Vestea bună e că am pus mâna pe rezistența de 0,25. Și Da. Și m-am gândit să o testăm tot cu Cola Ice, să vedem ce diferență este între 0,6, care trebuie să dăm și o veste așa și așa. Că Utilizatori. cam curge. Da, că virgulă cam curge. Atenție! Eu sunt cel mai neglijent vapor pe care voi îl cunoașteți. Nu am grijă de ele deloc. Îl uit în mașină, îl uit pe banchetă, în soare, dă pisica peste el, vine aia mica mea, ce Bro, a curs? A curs. Ok. Da. Vestea bună e că nu s-a stricat aparatul, dar cartușul a curs. Da. Bun. Hai să vedem acum cum e cu rezistența de 0,25, pentru că sunt foarte curios. Având în vedere că cea de 0,6 dădea o cantitate de vapori pe scara de la 1 la 10, un 6,57 să zicem, dar gust foarte bun. Bun. Acum, jucăria asta de 0,25, mergând la putere mai mare, este clar că va consuma bateria mai repede, dar va da aroma mult mai importantă. După cum ați văzut, în timp ce Laur vă povestea cum a reușit el să facă să curgă cartușul, eu am amorsat cartușul, adică în momentul în care aveți o rezistență pe care nu o puteți scoate din cartuș, puneți lichid în cartuș, trageți în gol un pic obturând găurile de aer și ca să vedeți dacă s-a amorsat sau nu, luați un pic de șervețel și băgați prin rezistență și trebuie să găsiți un pic de... Ia stai așa că n-a reușit să intre în rezistență. Da, este un pic de lichid, deci s-a amorsat rezistența. Bun. Introducerea cartușului se face foarte ușor, exact așa cum ați văzut în recenzie. Și aerul la maxim, bineînțeles 0,25 putere mult mai mare. Doamne ajută să fie bun. Nu prea a pornit senzorul. Să știi că am observat și o treabă asta și e destul de deranjant. Trebuie să tragi și destul de puternic ca să se activeze senzorul. Cantitatea de vapor e mai mare, dar din păcate cantitatea de ice e mult prea puternică. Deci 0,25 practic pune în evidență mai mult ice-ul decât aroma, dar crește cantitatea de vapori. Okay. Dar e ok. Adică până la urmă este ok. Dacă ești un iubitor de putere mare și arome exagerate, ia 0,25. Dacă în schimb vrei autonomie mai bună și cantitate de vapori mai mică, ia 0,6. În sfârșit, cam cu asta am închis despre Magnum. Deci recenzia pe termen mediu este că rezistențele sunt un pic, adică curg un pic, cartușele cu rezistență curg un pic, dar cantitatea de gust și cantitatea de vapor la 0,25 este mult mai mare decât cea de la 0,6. Și ca să ne întoarcem la recenzia de astăzi, Laur, fii atent. Am o propunere pentru tine să facem o nefăcută. Deci, avem un Pixo, avem un Argus G3. M-ar deranja dacă aș sta Florin cu ochelari de soare pe așa că îi intră lumina în ochi. Nu așa cred. aș putea să-i dau cu lumină în ochi, multă de tot. Și nu l-ar mai deranja. Bun, deci avem un Pixo, avem un Argus G3 și atenție, partea cea mai importantă, un pod foarte cerut de subscriberi, Pure Max Q. Pure Max Q este varianta light de la Pure Max, este un SBS, mini SBS, l-am filmat deja într-un short chiar aici pe YouTube și am avut un feedback extraordinar din partea viewerilor sau din partea subscriberilor ProVape și mi-au cerut o recenzie, dar eu am spus în felul următor, e prea puțin să fie o recenzie la acest aparat deja filmându-l câteva minute și am zis așa, să facem o comparație între el și Pixo și atenție între el și Argus G3 pentru că sunt cele mai aromate poduri al momentului și cred că ar fi comparația cea mai corectă a Pure Max-ului. Ce părere ai? Da, de acord. Bun, scurt și cuprinzător. Băgăm la subsol cutia pentru că are foarte multe QR și site-uri pe el, așa că o să-l desfac. Hai mă, încearcă pe deasupra. Nu vreau. Nu, de ce să riscăm? Știți, noi încercăm acum să jucăm by the rules, dar nouă ne-a dat la muie YouTube-ul. Da, și tu vrei să bagi stick-ul, știi, să iei... Da, bățul prin gardă, mă. Da, bățul prin gar și după aia cine plătește? Eu! Bun, are un ambalaj de căcat, fraților. Este cel mai prost ambalaj care am văzut în viața mea, e, dar... bro, Inoki. Nu, ăsta a reușit să depășească Inoki. Serios? În modul în care a fost ambalaj și gândit ambalajul. În sfârșit. Hai, urcă cu ăla poți să urci. Gata, dă-l direct, l-am scos. Bun. Ce avem noi în cutie? Un cablu
două muștucuri și un cartuș. Cartușul de generație nouă, atenție, cel care are și Juice Flow Control și muștuc replaceable. Așa, deci are un muștuc mai wide bore pentru un Restricted Direct Inhale, un muștuc pentru MTL nu este deloc wide bore și acest cartuș de generație nouă care știm deja că este foarte bun pentru că el e pus la vânzare de ceva timp pe piață. Cablul este cât de cât arată cablu, pentru că în recenzia anterioară Aveam două mufe lipite. da, cablul practic în sine era mai scurt decât mufele amândouă. Poți să cap la cap, da. Da. Bun. Zi că nu are baterie integrată. Cum să n-ai baterie integrată? Oh. Păi un pod. Speram că intră un 18650. Păi n-are cum, e un pod. Este unul dintre cele mai mici poduri SBS, seamănă un pic cu P2-ul, să zicem așa, doar că acesta nu are o electronică, adică nu are un display cu un reglaj de putere decât prin buton, da? Avem aici pe partea, nu știu, partea, așa, pe o parte laterală avem un buton de fire, care este și buton de on-off și de reglaj al puterii în 4 trepte. Iar aici avem un reglaj de aer relativ precis. Ce nu-mi place, eu am folosit acest pod aproximativ o săptămână și l-am dat să folosească și la câțiva dintre cei mai apropiați clienți și fani ProVape. Nu mi l-ar fi dat de săptămâna trecută. Toți au venit cu aceeași problemă. Care? Rezistența aceasta, cea de 0,6, cu toate că acest pod îți dă posibilitatea să reglezi puterea la minim. Atenție, dacă electronica era smart, nu-ți permitea să reglezi puterea mai puțin decât ar fi trebuit. Și din cauza că poți regla puterea la minim, îți curge. De fapt nu curge, devine un pic suculent pe contacte, dar cel mai nasol este că se supraalimentează rezistența și câteodată are speedback. Dar nu des, trebuie să recunosc. Alimentarea cu lichid se face foarte ușor, practic învârți muștuc în partea stângă, deci de la dreapta la stânga și în momentul ăla poți să ridici ușița. Și ce, așa dacă acum nu poți să nu mai poți să o ridici pentru că o blochează exact protuberanțele astea de am pe... înțeles. Da? E interesant, e mișto. Dar partea cea mai interesantă este că practic are înăuntru un fel de limitator care se pune pe găurile de alimentare cu lichid ale rezistenței Okay. și să nu se supraalimenteze rezistența. De fapt, problema care se întâmplă în momentul în care îl folosești la putere mică. Bun, Laur, chiar acum o să fac ce dorești tu. Spune-mi și mie ce lichid preferi. Bine, eu ți-o Lemon spun... sour. Lemon sour, perfect. Punem lemon sour pentru că am și folosit în recenzia anterioară cu Argus G3. G3, da. Deci, 10 ml lemon sour. Dacă bagi și pix în ecuație, pui un lemon sour și pe... Da. Punem cu rezistența de 0,4, cu toate că trebuie să recunoaștem că 0,4... știi ceva? Luăm rezistența de 0,6 la Pixo, pentru că avem rezistență de 0,6, doar că la Argus nu există rezistență de 0,6 și există doar de 0,7. Punem rezistență de 0,7 la Argus sau rămânem pe cea de 0,4? Nu știu, te las pe tine. Deci, Laura, având în vedere că rezistența de 0,7 de G3 nu avem, mă refer la generația nouă. Nu are rost să punem generația veche că îi creăm un handicap. Așa că folosim 0,4, dar atenție, îl dăm la putere un pic mai mică. Ok. Perfect. Bun, deci am pus lichidul, juice-ul este deschis, îl punem frumos în pod. G3-ul avem aici, la Pixo îi punem o nouă rezistență de 0,6. Îi dăm timp și lui să se amorseze până o să mai discutăm un pic de Pure Max Q, pentru că el are o tehnologie, nu știu dacă e brevetată, dar un pic, nu e un pic, chiar foarte rar în domeniul vape-ului, se numește control de temperatură, pe care cei de la IHI, de i6 Mini IHI, susțin că e un fel de anti-dry. Bun, jucăria asta mică, ce are atât de particular? În primul rând, el poate măsura impedanța rezistenței în timp real și în caz în care tu ai lichid mai puțin în tank sau deloc, te avertizează. În primul rând îți face niște vibrații, începe să vibreze și atunci tu îți dai seama că ori ai rămas fără baterie, ori nu ai lichid. Și sau, dacă nu ai lichid în tank absolut deloc, el nu funcționează. Practic simte că rezistența s-ar încinge mai rapid decât ar trebui și taie curentul. Ceea ce e un avantaj foarte mare atunci când, nu știu, poate ești neatent sau poate ești un începător și nu știi că trebuie să pui lichid de fiecare dată când lichidul ajunge sub jumătate. Pentru că da, dacă vreți să aveți cartușe care durează foarte mult, ideal ar fi să aveți minim 50% lichid în cartuș și dacă vă uitați cu atent pe camera de sus, bine, nu știu dacă se vede, s-ar putea să vadă, există o liniuță pe care scrie minim. Ideal este ca lichidul în cartuș să nu scadă sub acea liniuță, ca el să se alimenteze așa cum trebuie. Bun, după cum vedem, podul era deja pornit, l-am scos din cutie fără să dau 5 clicuri, el era deja pornit, pentru că în momentul în care bagi cartușul, uite, îți confirmă prin aprinderea acestor 4 LED-uri și a rămas pe LED-ul 3, adică probabil că puterea este la 3.
probabil că e un Smart Electronics, adică el îmi consiliază deja puterea numărul 3. Bun, hai să vedem cum se poate regla puterea. 1, 2, 3, nu, 1, 2, 3, 4, 5, da, și îmi vibrează, deci după ce dai 5 click-uri îmi vibrează. Nu. L-ai deschis adineauri și acum l-ai închis. Păi și cum să reglăm puterea? 1, 2, 3. Păi nu, acum ai închis. 1, 2, 3, 4. Nu. 2, 5. 2, 3, 4, 5. Acum s-a deschis. Ok, da, corect, s-a deschis, îmi confirmă că s-a deschis. 1, 2. 1, 2. Da, Laura, ai dreptate. 1, 2. Nu, 1, 2. 1, 2. Nu vrea. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Doamne, ce greu se reglează puterea. Doamne, ce... Bun, deci avem prin 3 click-uri putere minimă, putere medie superioară și putere maximă. Clar că dacă sunteți curioși să știți watajul la care funcționează atunci când reglezi puterea, citești instrucțiunea de folosire. Da. Părerea mea este că trebuie doar să-l guști și să faci o idee dacă pentru tine sunt prea mulți vapori sau prea puțini vapori. Cei de la SX Mini pun la dispoziție rezistențe de 0,4, de 0,6, de 0,8 și chiar de 1,2, dar din păcate cele de 0,4 nu prea se găsesc, nu le-am găsit pe nicăieri. Bun, ce este atât de șocant la acest aparat? În primul rând, dimensiunea este foarte mică, în al doilea rând, bateria. Atenție, 1500 de mAh, este cea mai mare baterie pe care eu am văzut-o pe un pod. Atenție, și Argus G2 tot 1500 de mAh are, dar e mai mare, adică mai mare. Bine. Altă formă. Da, bun, hai să spunem altă formă. Doar că Pixo, care e foarte puțin mai mic decât un G3, are doar 1100 de mAh. Bun, deci avem 1500 de mAh, încărcare USB-C pe fund, agățătoarea asta de metal aici, eventual să ți-l agăți la gât și o greutate relativ mică, similar cu G3-ul. Bun. Are un design interesant. Da, e un fel de pod SBS. Dar eu consider că cea mai tare calitate la acest obiect este controlul de temperatură. Faptul că nu reușești să arzi rezistența decât prin pur și simplu îmbătrânirea ei. Deci nu o ardere din greșeală sau... Bine, clar că dacă pui un lichid prost care conține foarte multă sucraloză sau cine știe ce dulce găini, rezistența se va distruge. Dar atenție, nu-i dai dry. Dry-ul se dă atunci când ori nu ai lichid în tank, ori ai foarte puțin lichid în tank. Ori poate îl vapezi la putere foarte mare. Trebuie să vă reamintim că noi am ars de atâtea ori o grămadă de rezistențe din greșeală, adică se întâmplă. Clar. Uiți, adică cel puțin mă uitam eu la mea acasă, trăgea din șoric, trăgea, dădeam mități, trăgea. Mă uitam eu că tot trăgea și ăla era gol de ceva timp. Știi ce fac eu acum? Vreau să scad un pic puterea la Argus, cu toate că el merge pe rezistențele de 0,4. O să-l dau la 19W, adică nici foarte nici jos. Prea, nici foarte. Da. Avem Pixo la 15W, de fapt știi ceva? Îl pun la putere mai mare pe Pixo. Da. Uite, 19W și Pixo. Iar jucăria asta, Pure Max, îl dăm la puterea aproape maximă, dar nu la maxim, da? Pentru că nici rezistențele celelalte nu sunt la maxim. Bun, hai să tragem de curios. Sunt curios, practic, dacă există o diferență între aromele redate de cele 3 poturi, care ar trebui să fie și cele mai aromate la acest moment. Știu clar ce gust dă Pure Max, că l-am folosit deja o săptămână. Da, gustul este absolut fabulos, doar are acest mic handicap pentru că în anumite ipostaze, rezistența fiind suprainundată cu lichid, adică se supraalimentează, îți aruncă lichid în gură, dar nu, trebuie să recunosc că nu foarte mult, puțin speedback. Uite, deja simt un pic de speedback, dar dacă închid aerul mai mult și trag pufuri mai lungi, nu mai are nicio problemă. Una dintre puținele rezistențe care se alimentează singur și nu are nevoie de timp de amorsare, adică câteva minute, 4-5 minute maxim. Exact ca în recenzie la G3, dacă ți-aduci aminte că rezistența face bule, deci se autoalimentează singură, și rezistențele de la Pure Max sunt la fel. Practic, pui lichid în cartuș și vezi imediat bulele, adică se alimentează foarte ușor. Foarte bine. Gustul este absolut fabulos. Oh my god! Oh my god! Și acum Pixo. Oh my god! Bro, sunt total diferite. Cum adică, bro, n-au același lichid? Deci fii atent, eu încerc să fiu cât mai onest posibil. Avem așa 0,6 versus 0,6 și aici un 0,4, dar la putere mai mică. De ce? Pentru că rezistențele de 0,7 de nouă generație nu le avem pe stoc, da? Și încercăm să facem o comparație cât mai onestă posibil. Acum, Pure Max, Pixo. Lichidul în cauză, Lemon Sour, lichidul pe care l-au la prima
gustarea, hai să spunem, acum câteva luni de zile când am făcut recenzie la lichide, nu a fost impresionat, adică nu a fost până în preferatele lui. Între timp, în schimb, și-a mai schimbat părerea. Eu pot să spun în felul următor, Laur. O să-ți placă foarte mult, dar o să fii surprins în aceeași ordine de idei. Oh, ce ușurel e! Da, și am și spus în recenzie că mi se pare foarte ușor. Asta parcă zici că se desface în două, așa. Îți dă impresia de un SBS. Da. Hai să vedem. Mamă, ce sour e. Da, gust căcălău. Vreau să fii atent la note. Note, da? Nu, volumul e clar, toate trei sunt la stele, da? Fii atent la note. Asta îl face mai dulce. Ok. La asta iese gustul ăla de sour în evidență mai mult. Este mai echilibrat, nu e atât de dulce, dar scoate și gust în evidență. Deci, punctul tău de vedere. Mie îmi place un pic mai mult pixel. Ok. Și atenție, pixul e la putere mică, la 19 W. Dar asta scoate niște note de acru mai mult decât celelalte două. Asta e foarte dulce, nu. Asta acru aproape nu simt deloc. Ok. Deci asta scoate foarte mult acru, iar asta e o combinație între cele două. Care îți place cel mai mult? Pic. Ok. Sorry. Bun. Dar nu, părerea ta e părerea ta. Este complet subiectivă și e normal să fie așa. Încă o dată, s-au reîntors la mine Pure Max Q cu rezistența de 0,6 la puterea maximă, care ar trebui să fie în jur de 22 de W, pentru că între timp Laur l-a dat la 4 LED-uri. Bun. Deci este clar locul întâi Pixo. Am o veste proastă pentru iubitorii fanilor SX Mini și variantele Pure Max. Atenție, diferența nu este mare, dar nu este subiectivă, este complet obiectivă. Există o precizie în gustul de la Pixo pe care nu o simt la Pure Max, dar Pure Max este excelent și sincer este peste Argus G3. Deci încă o dată, rezistența de 0,4 de la Argus am dat-o și la putere mai mare. Uite, o să încercăm acum și la puterea de 25 de W. 1, 2, 3. Ok. Dar este clar că Laura are foarte mare dreptate. Este un gust confuz. Nu confuz, este un gust intens și mare, dar nu e atât de precis ca la ambele concurențe, la Pixo și Pure Max. Dar clar are un gust foarte puternic, da? Nu uităm că Argus are rezistența de 0,4 și tocmai de aceea merge în putere mai mare, da? Bun, dar acum, eliminându-l pe Argus G3 care a pierdut concursul... Eu cred că ăsta G3 ar fi bun pe un monoaromă. Da, dar... S-ar putea să fie mai bun pe un monoaromă. Pentru că scoate în evidență foarte mult o singură aromă. Și dacă îi dai una singură... Noi hai să vorbim de precizie, da? Da. Ce îmi place foarte mult la Pure Max, o să vi se pară ciudat ce vă spun acum, Airflow. Nu știu de ce, modul în care tragi din el, îmi dă impresia de calitate, da? Airflow este wow. I-a căzut pe jos în cască. Ca să ne întoarcem la subiectul de astăzi, Pure Max Q este un pod excelent, are un gust foarte bun, dar este foarte puțin sub Pixo. Și acum, ca să vă dau motive să cumpărați Pure Max sau Pixo, de ce nu? Dacă îți dorești siguranța că această rezistență nu va fi arsă de către neglijența ta, ia-ți un Pure Max. Dar atenție, indiferent de model. Dacă vrei să fie compact, ia-ți Q, pentru că fiind așa sub forma asta pătrățel, gen SBS, îți va lua un loc foarte limitat în buzunar. Deci calitatea lui principală rămâne autonomia, pentru că este mai mare decât Pixo, are bateria de 1500 față de 1100. Gustul este foarte bun și controlul de temperatură care este excelent. Dar să nu uităm că rezistențele de 0,4 sunt greu de găsit, cel puțin eu nu le-am găsit pe nicăieri. Pixo, în schimb, are un design excelent, are o interfață foarte ușor de înțeles, mai ales că are un display mare, să nu mai vorbim că este și touchscreen. Așa că Aspire rămâne câștigător în comparația de astăzi cu Pure Max și cu Argus G3, cu toate că toate trei sunt super poduri, da? Ca să discutăm un pic și de G3, în recenzia anterioară, fraților, podul e mișto, bateria este mare, construcția este calitativă, dar în detalii este mai puțin excelent în detalii pe gust în comparație cu Pixo și cu Pure Max. Părerea mea este că pe oricare din astea trei l-ați cumpărat, face o afacere bună, pentru că nu costă mulți bani,
Și apropo, jucăria asta e vreo 160-170 de lei, adică nu e scump, la același preț sau plus minus acolo, ca Pixo. Da, trebuie să ținem minte că are și niște miliamperi în plus la baterie față de Pixo. Da. Și asta nu e de neglijat, mai ales Nu este că... de neglijat. Am și spus că important este că e un SBS, adică e un pic mai compact decât Pixo, are bateria mai mare, dar totuși interfața lui, setările lui sunt un pic ciudățele, poate până te obișnuiești cu ele și la revedere. Eu zic că chestia cea mai importantă la Pure Max este controlul de temperatură, care te protejează și de a distruge rezistența și spune și când ai puțin lichid în tank să-l alimentezi. Plus că vibrațiile sunt destul de puternice și chiar se simte. Da, să știți că eu mi-aș lua Pure Max-ul în detrimentul lui Pixo. Sincer nu, eu mi-au Pixo. Nu. Uite, baterie mai mare, nu mai ar baterie, nu mai ar rezistența, plus, dragilor, odată setezi watajul. Nu-ți trebuie touch. De acord, Laura. De acord, dar asta e opinia ta. Opinia mea este că Pixo poate pentru mult timp va rămâne number one. Să zic că singurul handicap la Pixo ar fi muștucul, pentru că Pure Max având muștucul ăsta plat și cu celălalt stil 510 să zicem, îi creează un mare avantaj. Dar tot Pixo l-aș cumpăra. Consilierea mea este să decideți voi. Sunt foarte similare și pe performanțe și pe gust, dar este clar că Pixo, din punctul meu de vedere, câștigă ca interfață, foarte puțin și pe gust îl bate pe Pure Max. Pure Max-ul câștigă pe opțiunea de control de temperatură, care este foarte, foarte importantă și foarte comodă. Baterie și muștuc. Da, baterie, muștuc și control de temperatură. Da. Fraților, decideți voi. Aștept părerea voastră în secțiunea de comentarii. Ce ați preferat voi? Pure Max-ul cu control de temperatură, cu baterie puțin mai mare și muștuc interschimbabil stil 510 sau Pixo? Pixo care îl bate pe Pure Max la gust, dar atenție, mică diferență, dar are interfața asta cu touchscreen care e foarte ușor de setat. Aștept părerea voastră în secțiunea de comentarii și ne vedem la următoarea recenzie. Eu am fost Florin. Eu am fost Laurențiu. Și până la următorul episod, vapați în control de temperatură, doar nu fumați. Vape on!